26 de ani. Dar stai un pic. Tatăl meu vindea mașini. Era Samsung Arbor. Superioară? Ai experiență. Câți kilometri ai la bord? Eu să am mașina. Pentru că primesc foarte multe întrebări despre proiecte din zona blockchain, astăzi vă prezint unul dintre cele mai sănătoase proiecte pe care l-am descoperit de curând. Platforma Medtech Sanopass a anunțat lansarea unor NFT-uri utilitare în rețeaua Elrond. Pe lângă arta digitală, oferă acces la peste 150 de săli de fitness și 1000 de clinici din toată România. Practic, plătești 2 e-gold, aproximativ 1700 de lei, și primești un abonament medical și de fitness, sub formă de NFT, în valoare de 4000 de lei. Asta da afacere. Dar proiectul de migrare la Web 3.0 nu se oprește la colecția de NFT-uri utilitare. Va urma un proiect pe launchpad-ul Elrond, prin care vor emite primul Wellbeing Token din lume, iar acesta va fi utilizat în Airdrop 2. Acest lucru vine ca o recompensă pentru deținătorii de NFTs, dar și în integrarea unui modul de gamification pentru recompensarea unui stil de viață sănătos. Dacă vreți și voi să faceți parte din acest proiect, intrați pe Sanopass.io sau pe Discordul lor pentru mai multe informații. Aveți un link chiar aici în descriere. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și vreau să vă spun că acum 3 minute am cunoscut-o pe Denisa. Este pentru prima oară când efectiv mă întâlnesc cu 3 minute înainte cu interlocutorul meu. Deci e ceva nou și pentru mine. Dar stai un pic, că cum am ajuns să facem vlog? Ți-am dat eu un mesaj și ți-am spus cât de pasionată sunt de mașini. Îmi doream de mult timp să fac treaba asta, dar n-am avut niciodată curajul să încep să fac car vlogs. Bine, înainte de mașina asta n-aveam nicio mașină interesantă. Da. De când am luat permisul, ai mei mi-au luat un A6 și nu cred că prezintă interesul pe care îl prezintă mașina. Câți ani ai? 26. 26? Da. 26 de ani. E de bine sau de rău? E bine, 26 de ani, GTR, Rolex. De ce nu te-ai apucat să faci car vlog? Cred că de teamă. Teama de critică. De penibil, de critică, exact. E gura lumii, știi, care are o voce. Exact. Haterii. Eu cred că ai avea succes ca și car vlogăriță, arăți destul de bine, ai o mașină foarte capabilă. Câți cai are? 750. 750, mai mult ca Lamborghini-ul meu. Nu cred. Are 740 Lamborghini-ul meu pentru că nu are turbine. Asta e o mașină cu turbine. Are 3,8, dacă nu mă înșel, mașina asta? Da, 3.8 V6. 3.8 V6 și câte turbine? 2, nu? Da. Și din 3,8 litri cu 2 turbine au scos 750 de cai. Bine, cred că este foarte softată. Da. Ne-am fi dorit eu și prietenul meu să o ducem undeva la 1000 de cai, dar asta ar fi însemnând niște modificări majore și am zis că nu e cazul, pentru că visăm la un S-Blade în momentul de față. S-Blade? Da. Wow! Și eu tot la S-Blade visez. Cumva viitorul mașinilor de genul e compromis. Nu știu dacă greșesc, dar asta cred eu. Eu, acum, ca să stârnim haterii, eu le văd pe ăsta ca niște bârțoage pe lângă mașinile electrice. Și prietenul tău ce mașină are? Un McLaren MP412C. Ăla câți cai are? Nici nu știu, mai puțin, cred 600. Din ce an e mașina asta? 2017. A fost luată de la culmea, de la un bătrânel, nu bătrânica clasică din Germania, ci un bătrânel care și-a dorit, cred eu, senzații tari, doar că s-a răzgândit între timp. Și-a dat seama probabil că nu e pentru el. Și cât a fost mașina? 80.000. 80.000 de euro. Da. Cam câte secunde are 0-100 asta? N-am măsurat niciodată, nu știu, sincer. Nu știu să zic. I-ai dat vreodată vreun launch? Eu nu, prietenul meu, da. Eu fac chestii cumva mai light, așa, mă mai învârt din când în când. Te mai învârți cu ea tu? Da. Wow, deci vreau să văd. Ce ți-ar plăcea ție să faci dacă te apuci de vlogging? Wow. Există vlogging și există car review. Care e diferența? Când faci car review,
tu vorbești doar despre mașină. Tu nu spui ce ai mâncat azi noapte. Da. Când faci vlogging, zici și ce ai mâncat azi noapte. Nu ca review în niciun caz, pentru că nu cred că sunt în măsură, adică nu știu atât de multe detalii tehnice. Exact, să pot face asta. Dar, repet, teama asta și, nu știu, toate piedicile care au fost puse, că nu te apuca, că o să fie nașpa, o să vezi cât hate îți iei, o să... Gura lumii. Exact, gura lumii. Dar, îți zic o chestie, că tu poți să faci ca review, că, de exemplu, uite, te duci la ăștia de la Auto Vantage, care au nevoie de un prezentator. Și zici, băi, eu vreau să fiu prezentatorul eu. Și ei scriu toate chestiile și tu doar le prezinți. Adică, uite, merge și așa, știi? Nu știam asta. Da. Eu când eram mic, mă uitam la Roxana Chihulescu. Și eu la fel, dar este o raritate. La noi cel puțin și în era țară. foarte apreciată, Roxana. Adică mie îmi plăcea să mă uit la ea decât să mă uit la unul. Da. E chestia asta de mașină puternică și o femeie care arată bine. Dar cum a început tu cine pasionat pentru mașini? Asta nu înțeleg. Cum a început pasionat pentru mașini? O să fie puțin funny, pentru că cred că aveam vreo 3-4 ani și tatăl meu vindea mașini. Era Samsar, vorba aia. Și... Venită din Germania, acolo, știi cum sunt drumurile acolo și cum se circulă, ca la noi. Cum se zice, a avut-o doar o bătrânică. Doar o bătrânică, asta, uite, coincidența face că ăsta era profesor universitar omul. Da? Pasionat de mașini, cupe, de chestii de genul ăsta. E un bătrânel care și-a dorit, cred eu, senzații tari, doar că s-a răzgândit între timp. Mereu mă lua cu el și era chestia asta de, nu știu, fiind copil eram foarte curioasă să văd ce, cum și îl vedeam că umblă, se uită pe la rost, pe asta și am început să fac și eu treaba asta. Da, copiii copiază părinții. Exact, și de atunci mi s-a declanșat așa ceva, Te simți atrasă? Da, mă jucam cu fetele și nu-mi plăcea să mă joc cu păpuși și întotdeauna fetele veneau cu păpușele și eu veneam cu mașini și plimbam păpușile în mașini. Și care ar fi mașina ta preferată din toată lumea? Un Brabus 900 Rocket, deci asta mi se pare un G. Brabus 900? Rocket sau un Raid, dar în momentan sunt doar vise. Mașina mea preferată este Lamborghini Aventador S. Nu mai am la ce să visez, dar asta e bine, știi? Că da. depinde ce-ți dorești de la o mașină. Nimic nu e mai brutal. Exact! Unul din motivele principale pentru care eu fac vlog este să citesc comentariile. Uite, și eu am zis că tocmai asta o să fac. Păi tu poți să oprești comentariile. Dacă mă apuc de vlog, da? nu o să vreau să citesc comentariile. Da, acum depinde de ce vrei să faci vlog. De ce vrei să faci vlog? Eu fac vlog pentru reward-ul pe care l-am atunci când citesc un comentariu de bine. Adică eu de-aia fac vlog, și că îmi place. Adică îmi place și acțiunea, știi, că stau de vorbă cu oameni. Adică n-are cum să nu-ți placă să mergi cu un GTR. Uite, acum venind la tine și văzând cum stă treaba, mi se pare o muncă în adevăratul sens al cuvântului. Adică cine spune... Da, doar, scuză-mă că te întrerup, doar pentru faptul că eu le fac așa mai complicate. Dar tu poți face și simplu, îți iei o cameră aici și ăsta e vlogul. Am înțeles asta. Ai înțeles, tu poți să faci cu două camere, îți iei un GoPro aici, îți mai iei un GoPro aici sau un singur GoPro. Înțelegi? Adică nu te pune nimeni să-ți iei cameră de 20.000. Da. Ai înțeles ce vreau să zic? Da. Tu poți să faci simplu, așa am făcut și eu la început. Eu la început aveam două GoPro-uri. Unul puneam aici, unul puneam aici și făceam caturile, pam, bam. Da, te înfingi așa în ea. Sunt foarte sigură pe ea pentru că o conduc deja de 1 an jumate, aproape zilnic și... Ai experiență. Câți kilometri ai la bord? Eu sau mașina. Ai kilometri dați înapoi? Ai terminat facultatea? Da. And then? Mă chinui să-mi fac o mică firmă, o mică agenție imobiliară. Eu m-am mutat din București și o să-mi fie puțin mai greu. Așa că am stopat treaba asta, îmi doresc foarte tare să-mi iasă. Dacă îți faci să pui și... Am făcut 15 case, știi? Și da, mai fac și eu reclamă acum. Toți vecinii mei le au la vânzare la 120.000 de euro, știi? Și eu le vând la doar 85.000 de euro. Am niște hărți pe aici pe care o să... Și fuge mai tare dacă îi bagi hărțile astea. Stai mai ușor, serios, că i-am treptat. Nu mă lua așa. Aha, asta e cu Pops and Bags, da? Da. Mamă, dar urât face. Te-ai gândit vreodată să te duci cu ea pe circuit? Nu, și nici nu m-am gândit să fac treaba asta pentru că prefer să mă bucur de ea doar în mediul în care sunt, adică în trafic, nu știu, pe autostradă.
în Germania cu 300 și... Da? I-ai dat 300 și în Germania? Care e viteza maximă? Eu am mers cu 312, ea fiind modificată, cumva cred că se duce peste ce ne arată nouă acolo. Aha, bine, trebuie să vezi GPS-ul, știi că la Da, da. Și ce mașini tare ai mai condus tu? Nu știu de ce, dar toate mașinile tari pe care le-am condus au fost BMW. Mie nu-mi place BMW-ul. NANI?! お前はもう死んでいる。 De ce s-a schimbat privirea când am spus că nu-mi place BMW? Nu, eu nu sunt fan BMW, să știi, eu nu sunt fan nicio Ok. mașină, deci nu mă deranjează. Sincer îți spun. Nu, dar de ce să mă deranjeze o părere? Am condus X6M, am condus M5, M6, dar mie sincer nu mi-a plăcut niciuna. În momentul de față, din tot ce am condus, mi-a plăcut McLaren-ul pentru că mă simt fix ca într-un kart. E jos. E fix senzația aia de kart. Și cum e suspensia asta față de McLaren? E mult mai rigidă asta decât aia culmea, Da? pentru că, Mai confortabilă aia. da, singurul lucru confortabil la mașina asta sunt de fapt scaunele. Dar suspensia și ea în sine nu este o mașină confortabilă. Da, scaunele sunt mișto. Are încălzire de scaune? Într-o parte acolo, Într-o parte aici, undeva, e tot un Nissan până la urmă. O să se supere prietenul meu pentru asta. Se găsesc greu piese pentru ea? Pentru Nissan ăsta? Da, am avut nevoie de vasul de la spălătorul de faruri, adică nimic Așa, extraordinar nimic. Așa. și a trebuit să așteptăm vreo lună sau două, ceva de genul, că nu știu, ne trimite până la urmă ceva de la un Qashqai, adică o chestie din Combinați. asta, exact. Deci nu vă luați, găsiți greu piese. Da, da. Gata. Mamă, se duce așa ceva. Se duce de 700 de cai. Uite, ai speriat și pe ăștia. Gata, lasă-o ușor să... De la 70 la oră. 70 la oră. Sună. Gata. Mamă, se duce mișto. E bombă mașina. Nu trebuie să dea la. Ok. E așa, direct. Gata. Mișto. Dar tot a plecat greu. Da, Dar după are ce a un delay. plecat, primii metri, până s-au încărcat turbinele, știi? Voiam să aflu de la tine, e brutală sau nu e brutală? E brutală, n-are cum să nu fie brutală la 750 de cai. Dar nu e nimic de mai brutal ca M6-le pe care l-am vândut. Dă-i, turazul. Gata, ajunge. Asta nu... Vezi cum miroase benzină? Wow, deci chiar miroase benzină, frate. Deci zici că nu e o mașină daily. Nu, e folosită daily, dar nu mi se pare deloc potrivită. Și problema românului, cât consumă? Da, cât consumă? Peste 30, nu știu exact, dar peste 30, pentru că acul de măsurare se blochează la 30 și ea fiind modificată... Deci ce, chiar peste 30 consumă? Se duce peste, da, dacă chiar merg... Dacă chiar mergi da. mai blană. Da. Hai să oprim camerele și revenim după aia. De unde schimbi hărțile astea? Doar din telefon? Da. Hai să luăm niște întrebări de la public. Hai. Pe contul meu de Instagram am pus o poză cu tine și cu mașina ta și... Se întreabă Noemi care este vlogul tău preferat de pe canal. Cât de ok este GTR-ul în România? Nu știu, cât de ok este și Lambo în România. Eu consider că dacă îți dorești o mașină și îți place, nu mai ții cont de chestii de genul de, nu știu, străzile din România sau, nu știu, poate impozitele pe care le plătești aici sau Mai după departe. cineva dacă i-ai dat șoc în motor. Încă nu i-am dat, dar o să-i dau. Este considerat un supercar sau nu acest GTR? Eu zic că nu. Eu știu că Alții îi o să se zice zică da. supercar killer. Fură priviri în trafic, Cine? Fata sau mașina? fata sau mașina, ambele. Cât de brutal e, asta poate să spună. Hai să vedem cât de brutal e. E bapa aia șmecheră? Băgată? Da, O să o stai. calc la fund. Ești gata? Da. Stai că e gata.
Plană! Uite, n-am plecat! Abia acum! Mai târziu. Cam greu. Bă, nu e brutal! Ați văzut și voi, eram cu piciorul la fund. Proprietarul ar avea oportunitatea să-l schimbe cu un R13. Mamă, s-a dus mișto la 150, ți-a dat un șpiț de s-a dus, nu zic. Dacă proprietarul ar avea oportunitatea să-l schimbe cu un R34, ar face ori nu? Da, ea stă bine pe curbe așa, chiar măcar atâta. Măcar atâta. Dacă ar fi să dai la schimb în aceiași bani, ce-ai lua? Vezi? Acum s-a dus. Ce-ai lua? Altă mașină. În banii ăștia, până la 200.000 de euro. Știu că pentru spray trebuie să mai pun. Cum este să conduci o așa bestie pe străzile din România? Te simți deosebit. Chiar eu mă simt bine să conduc. Da. Uite, mai ales acum că pe sunt pe manual, e altceva, știi? Da, Că normal. cu manual, uite, fac, i-am dat inferioară. Mamă, dar se duce, frate, hai mă că e mișto. Mamă, dar se duce, mă. Hai că-mi place, începe să-mi placă. Nu regreți că ți-ai luat GTR? De ce a regretat cineva? Da, nu, se duce mișto, dar trebuie să intre turbina, știi? Trebuie să o ții turată ca să fie turbina încărcată. Știu. Dar vezi, asta e că trebuie să o ții acolo ca să fie Da. gata de atac. Sau dacă vrei poți să faci așa. Suntem în a treia, da? Da. Îi dai Inferioară? inferioară și după aia îi dat. Da. Inferioară și... Da, mă. E treabă cu CTR-ul. Deci chiar nu mă aștepta să-mi placă așa. Știi că o simți așa că... Că e acolo. E acolo și se duce, da, adică te bucuri de cei 750 de cai. Care a fost prima mașină? Am luat permisul în 2014 și prima mașină a fost una 6 din 2013, 304. Și mie mi se părea avion, că doar am făcut școala pe Logan GPL și a fost ceva extraordinar. Cât consumă dacă mergi normal fără să-l forțezi? 16. Afară. Da. Și de la ce vârstă ai recomanda o rachetă de genul ăsta? La orice vârstă la care tu te simți capabil să Sigur fii pe om tine. responsabil. Îți place? Da, mie, da! E adevărat că frânele din fabrică nu fac față mașinii și vitezei acesteia? Da, pentru că ăștia ar trebui niște frâne mai puternice, știi? Ceva să pui ceramice. Poate fi folosită ca o mașină de zi cu zi, da, poate fi, da. Băi, da, fuge de ea, dragi. Japonezele îi plac, dar îi plac și japonezii. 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 Cum este văzut o femeie care conduce o mașină scumpă și puternică? Interesant, nu știu, dar mie îmi place foarte tare că bărbații se uită la mașină Și după aia la femeie. și după aia rămân surprinși că e o femeie la volan. Asta e foarte interesant, că le văd fața, se uită așa, sunt foarte... Ce părere ai de organizarea unui drag race între tine și persoanele alături de care ai făcut vloguri? Da, e o idee bună. Să-mi scrie oamenii și organizăm ceva pe circuitul la Adâncata. La câte launch controluri pică cutia? La 100. Da? Mai am 97. Eu Cu ce știam te super ajută cartilar. atâția cai prin oraș? Te ajută că poți să ajungi mai repede la 50 km/h viteza maximă. Ce trebuie să faci la noi în țară pentru a avea un GTR 35? Păi să faci bani. Asta trebuie să faci. Pentru că dacă ai bani, poți să-ți iei un GTR. Are cuplu de betonieră, nu are cuplu foarte mare, dar are mulți cai. E diferența între cai și cuplu. Trăiască OnlyFans. Trebuie să vă dezamăgesc, dar nu fac. Probabil mi-aș fi luat încă una. Cizmele de unde le-a luat și cât a costat? Restul e comun. Eu îți plac cizmele. Mamă, habar n-am, au fost ieftine, au fost foarte ieftine. Acesta a fost vlogul. Dați-mi un follow ei pe Instagram, Denis Casin, și dacă vreți dați-mi un follow mie pe Instagram, pentru că eu atunci când fac vloguri pun o poză și puteți să lăsați acolo întrebările și eu le citesc în timpul vlogului așa cum ați văzut. Hai, dați un like sau un dislike acestui clip și ne vedem la comentarii, pentru că noi o să citim toate comentariile. Înjurați-le!